Vedeți mașina asta? 33.000 de euro cu TVA pentru un SUV de aproape 4,7 metri, hibrid 204 cai și e plin de tehnologie, cică până la plafon. Și are și garanție de 5 plus 3 ani. Sună prea bine ca să fie adevărat, dar stai să auzi și pe asta. Anul trecut s-au vândut în România peste 3.000 ca asta. Bine, din marca asta, un record absolut. Sunt mii de oameni care au pus banii pe masă pentru o marcă despre care până acum un an și jumătate aproape nimeni n-a auzit, sincer nici eu. De-aia am fost curios, de-aia am cerut-o la test și am avut-o la test o săptămână. Vă spun de unde a apărut KGM-ul ăsta, de ce vinde așa de tare în România și unde, în mod cinstit, mai scârție. Din fericire nu la propriu. Hai să vorbim în primul rând așadar despre marcă, pentru că aici e toată povestea. KGM înseamnă KG Mobility. Asta e versiunea scurtă. Versiunea lungă e un pic mai interesantă pentru că acest KGM, de fapt, este în spate SsangYong. Da, mai ții minte SsangYong-ul ăla cu motor de Mercedes? Cel mai vechi producător de mașini din Coreea de Sud, fondat 1954. 70 de ani de istorie. Și au început povestea la început făcând jeepuri pentru americani. După au făcut autobuze, camioane, tot felul de vehicule speciale, dar în anii 90 au avut un parteneriat tehnologic strâns cu, cine v-am zis, cu nemții de la Mercedes, de acolo aveau motoare diesel și unele platforme și de-aia au scos capul în lume cu niște mașini bune. Numai că după anii 2000, povestea lor s-a dus în cap. Au trecut prin DU, apoi chinezii de la SAIC, apoi indienii de la Mahindra și după aceea cu faimoasa companie faliment SRL. Cum adică faliment? Da, în decembrie 2020 SsangYong intră oficial în insolvență. Dar în 2022 salvează KG Group, un conglomerat corean uriaș care are activități în tot felul de oțel, chimie, bani, o grămadă, bani serioși, altă strategie, alt marketing și au șters numele SsangYong. Cea mai tare strategie. Prea multe povești proaste, nu? Și uite așa a apărut KGM din martie 2023 la nivel global. Deci de-aia n-ai auzit de ei până acum. Pe piața românească, schimbarea de nume a venit oficial abia anul trecut, în 2025, printr-un importator auto Wallis, noi am luat-o de la ASCO. Numai că, atenție, mașinile sunt aceleași, e aceeași fabrică din Pyeongtaek, iar zice, Coreea de Sud. Dar sunt aceiași ingineri, aceeași calitate de producție, dacă știi un SsangYong o să recunoști, doar logo-ul s-a schimbat și, sincer, designul care chiar avea nevoie. Și aici începe povestea acestui Torres. Dar acum e partea pe care voi probabil vreți să o auziți. De ce se vinde KGM-ul ăsta, că poate îți iei și tu? 4 motive, le iau pe rând, nu neapărat că o recomand. 1. În varianta asta Black Edition complet echipată, modelul de 2026 costă 33.000 de euro cu TVA. Și asta după ce îți mai dă și KGM un suport, o reducere de vreo 4.000. Și acum comparați mașina asta cu un Hyundai Tucson hibrid full sau un Sportage hibrid full echipat. La aceleași dotări, acolo vorbim de 40.000. Diferența e de vreo 7-8.000 de euro. Adică, nu știu, un an de școală privată la copil, o vacanță prelungită prin străinătate, un sistem solar, un carport, dar garanția. E bine, aici e șmecheria. KGM oferă România 5 ani garanție producător plus 3 sau 5 ani în anumite situații de garanție extinsă. În total, sar de 150.000 de kilometri sau, iată, 8 ani. Pentru un român, asta e mai important decât orice altă specificație. Pentru că în România oamenii își țin mașinile mult. Din punctul meu de vedere, prea mult, dar frica de costurile ascunse e reală. Garanția așadar e un contract de asigurare împotriva panicii de la 60.000 de kilometri sau de la 80.000 sau de la 100.000. Mă țineți minte, da? Chestia asta, da? 5 plus 3 ani garanție, că mai revenim la el. Și apoi vine tehnologia, pentru că aici devine interesant. KGM-ul ăsta, Torres Hybrid, are sub capotă un sistem dezvoltat în colaborare cu BYD. Da, BYD, chinezii care au depășit Tesla la vânzări de mașini electrice, electrificate, care produc baterii pentru jumătate din industria automondială. Sistemul se cheamă Dual Tech Hybrid Motor. 1,5 turbobenzină în ciclul Miller plus motoare electrice. În arhitectură P1 plus P3. Asta ce înseamnă? Că în oraș o să mergi 95% electric și că motorul pe benzină pornește când are nevoie, dar nu-l simți și nu o să-l auzi așa de mult. Deci în total ai 200 de cai, 204, 300 de newtoni, 100 în 9 secunde. Consumul oficial 6
dar în realitate noi am obținut un pic mai mult. Tehnologie chinezească care chiar funcționează, am ajuns să zicem chestia asta. Și apoi mai vine și strategia de import, pentru că aici intervin importatorii lor. Din nou, n-am nicio colaborare cu ei, dar trebuie să vă zic chestia asta. Ce au reușit să facă într-un an și un pic este extraordinar. Au deja 25 de showroom-uri și 27 de centre service pe o acoperire națională serioasă. Au venit pe infrastructură existentă cu o marcă exotică. Deci, practic, nu o să-i găsești doar într-un singur loc. Așadar, follow the money, KGM nu vinde din inerție, vinde pentru că cineva a făcut o investiție masivă, nu doar în mașini, ci și în rețea, în marketing, au promoții, au showroom-uri și au o creștere de 43% de la un an la altul. Chestia asta este record. Dar acum trebuie să trecem la partea practică. Eu am avut mașina la test în ultima săptămână, cu drumuri prin București, pe vreme bună, pe vreme proastă, dar și prin Corbeanca și pe lângă autostradă, dar și pe autostradă. Și ce mi-a plăcut sunt 5 lucruri. 1. Interiorul te păcălește, vorbesc serios. Are 2 ecrane de 12,3 inch și un tablou de bord digital, multimedia tactil, volane de piele, tapiserie textil, piele negru grafit, iluminare ambientală, încărcare wireless, senzor de parcare față-spate, cameră 360 de grade, opțional aici, faruri LED, jante pe 20, Diamond Cut, nebunie. Când stai prima dată lângă ea, nu-ți vine să crezi că asta e o mașină de 33.000, pare de 50. 2. Apoi vine spațiu. Vă spuneam, 4,7 metri cu 2,7 apartamentul. Aici Toresul e mai mare decât un Tucson sau un Sportage. Picioarele au loc în spate. Și ai și portbagaj de 700 de litri. Pentru o familie, pentru o ieșire la mare cu 3 valize și un labrador de 30 de kg, locul e important. Și când spun de labrador, eu am fost cu mașina asta după câine la Brașov. Iar sistemul hibrid e silențios, dar asta o să ne dăm seama imediat când mergem prin trafic. Ideea este că în cea mai mare parte a timpului o să mergi pe curent și asta este ok. Astea sunt demarajele pe care le cauți de la o mașină cu percepția asta. New Energy se mai spune în Asia, nu EV, nu le mai spune neapărat hibridă, că nici nu mai știi ce fel de hibrid. E mild hibrid, asta e mild hibrid. Dar asta nu e un mild hibrid obișnuit, pentru că nu merge pe termic, asta merge pe electric. Deci este cumva într-un fel de dual system. E o chestie în care motorul pe benzină face curent astfel încât să învârtă roțile în cea mai mare parte a timpului. Și de-aia amândouă sunt în față și când plecăm de pe loc, plecăm așa. Până dăm într-o groapă. Și asta voiam neapărat să vă arăt. La capitolul minusuri trebuie să adaug această chestie. Drumurile din România nu sunt cele mai bune, dar cu siguranță nu sunt cele mai rele. Și felul în care mașina asta ia anumite lovituri în suspensia față este un pic ciudat. De ce? Eu suspectez că pentru că avem motor termic și hibrid, totul pus pe față, mașina este un pic mai grea pe față decât în versiunea pur termică. Și cred că din cauza asta este un pic dezechilibrată suspensia din faptul că este un pic mai grea acolo. Asta nu e neapărat ceva rău, pentru că ai nevoie de apăsare pe roți, mai ales la demaraj. Dar nu poți să scapi de chestia asta. Pe ud însă, mie mi-a rupt aderența și la 60 la oră. Dacă o calci un pic mai tare, dacă vrei să ieși, spre exemplu, nu știu, când ieși în trafic dintr-un lateral și nu vrei să încetinești traficul, și am simțit efectiv că a intrat controlul tracțiunii la 60 la oră, pentru că ea pune toată puterea pe față. Și cred că aici este o slăbiciune a acestei mașini. Arată sportivă, arată super avansată, dar ea este mai degrabă o mașină cinstită. E o mașină corectă, care pentru banii ăștia are niște dotări foarte ok, dar în niciun caz nu este o mașină de performanță sau de sport și nu cred că este foarte dornică de off-road, în special în versiunea hibrid. De unde vine șmechiria pe care ai auzit-o? Sistemul BYD merge deja foarte bine. Funcționează ca un hibrid Toyota, dar fără inerția, fără întârzierea la care japonezii tot lucrează de 20 de ani. La viteze mai mari, Toresul este stabil. Și un pic mai stabil decât aștept. Suspensia este un pic fermă, dar nu e chiar brutală. Nu prea vrea neapărat off-road. La 130 încep să o auzi, dar nu este exagerat de gălăgioasă. Pe parcursul testului meu, indicatorul de consum s-a așezat pe la vreo 7. Dus întors, încă o dată, și pe umed și pe soare la Brașov. Așadar, dacă vrei să iei o astfel de mașină cu consumul ăsta și cu garanție, eu cred că este o treabă foarte tare și chestia asta
bate pentru foarte mulți români nevoia de o siglă aici pe bord. Dar, ca de obicei, de să spunem și lucrurile nasoale, jantele astea nu sunt cele mai reușite. Da, negra arată bine, dar se vor vedea mai murdare. Noi am plătit acum să ducem la spălătorie. Pe 20 de inci arată bine, este inclusiv, vă spuneam, variantă Diamond Cut. Asta înseamnă că ai o pernă un pic mai mică și o să scutură un pic. Și nu scutură doar roțile, o să-ți arăt imediat și direcția la condus. Dar ca să fim onești, în cea mai mare parte a timpului, mașina face navetă și asta este viteza de navetă. Merg cu 60 la oră în momentul ăsta. Aud un pic anvelopele. Insonorizarea față de exterior nu este rea. Nu am prea multe lovituri în caroserie. Nu bate, nu troncă, nu scârție. Nu e rău. Și este mult mai ieftină decât aia. Ford Explorer, da. Nu e chiar vechi, dar e ăla pe care îl preferă și poliția din America. La 70 este mai mult decât ok. Este o mașină liniștită, calmă, relaxată și care nu face gălăgie. Și din experiența mea, inclusiv la viteze mai mari, când te duci la 110, 120, rămâne liniștită și confortabilă. Mai pe românește, poți să te auzi în continuare podcasturile fără probleme. Cele mai multe denivelări sunt preluate bine, fără stres. Doar că frâna este un pic cam sensibilă. Ai observat și tu, nu? Mie îmi place. Îți place așa sensibilă? Da. Băi, trebuie să o mângâi. Deci este atât de sensibilă încât trebuie să o mângâi. Aș mai încerca totuși o chestie. Mașina asta, pe cât de înaltă este, totuși vă spuneam că reușește să se comporte destul de surprinzător de stabil. Tu ai observat că sunt oameni care conduc aici? Și cât de periculos e? Dacă îți sare airbag-ul, știi? Și ce nasol e, nu? Normal. Ai observat? Da? Uite pedalul că de prioritate. Aici este iarăși o chestie pe care am observat-o. Dacă o să exagerez cum am făcut eu acum și o să forțez un pic accelerația într-un punct în care mașina nu are aderență completă, adică pe plat, bine încărcat, într-un pic de pantă, într-un pic de viraj, fața va pierde aderență. Anvelopele sunt de eficiență pe mașina asta, adică sunt un pic mai silicioase și dacă vrei grip foarte bun, recomandarea mea este să treci la niște anvelope cu un compound un pic mai moale, gen Pirelli sau Michelinuri. Acum, fiecare dintre chestiile astea costă, dar siguranța, dacă primează pentru tine și vrei mai multă predictibilitate, va trebui să duci pe niște anvelope cu un pic mai multă aderență din cauza cuplului de care ți-am povestit. Și mai este comportamentul ăsta un pic ciudat, că în momentul în care o calci un pic prea tare, să zicem, prea tare, nu este prea tare, pur și simplu pleci mai repede, în momentul în care iei piciorul din gaz, în momentul acela există o lovitură, o bătaie în suspensia față. De-aia, eu cred că experimentul acesta cu hibrid în Europa, pentru a respecta reglementările acestea de mediu și a face mașini mai interesante pentru clientul european, forțează puțin tehnologia. Ar fi curios, deși nu prea mai conduc eu mașini termice, totuși, pentru puterea comparației, să pot să conduc aceeași mașină doar pe benzină. Sunt convins că este mult mai predictibilă decât versiunea asta hibrid, care pentru scenariul ăsta totuși de navetă reușește să fie ceva mai eficientă și faptul că are atât de multă garanție îți dă măcar peace of mind că nu pățești ce am aflat eu în IGDLCC de la domnul Tiron despre toate problemele cu mașinile hibride, da? Măcar știi că problema, dacă se întâmplă ceva, e la ei. Ce ai auzit se datorează tracțiunii față, doar față. Versiunea hibridă, atenție, nu vine cu transmisie integrală. Dacă ții doar pe benzină, poți să primești și 4x4, altfel nu. Deci pentru cei care vor să mai meargă la munte, pe ploi multe, chestia asta e un pic de compromis, pentru că dacă e tracțiune doar față și e greutate pe spate, mașina se va lăsa un pic și atunci pierde un pic din aderență. Pe zăpadă uscată fără probleme, în rest. N-am apucat să testez pe zăpadă. Dar pe gheață, într-o pantă, integrala face diferența și Toresul hibrid nu are chestia asta, trebuie să știi. De ce mașină mai degrabă de oraș, de navetă sau de drumuri proaste, dar nu de off-road real și nu de cățărare. O chestie care mă enervează foarte tare este asistența la condus și nu numai la asta. Lane keep assist-ul ăla este foarte agresiv, te corectează tot timpul. Trebuie să-l dezactivezi de fiecare dată când pornești și nu doar pe ăla. ADAS-ul în general funcționează, dar serios acum îl simți un pic cam agresiv, e un pic neșlefuit. Probabil că acolo se simte un pic din economie, dar mașina asta vrea să te ține pe drum cu orice preț pe mijloc. După care vine partea de design. Mie îmi place, dar serios acum, chestia asta blocky așa, cu accente de Jeep Grand Cherokee, trebuie să-ți placă sau nu. Altora nu le place. Mie personal, mi se pare reușit. Nu trece neobservat. Încep să-l vezi.
Cel puțin, eu am observat pe durata testului foarte multe mașini și arată bine inclusiv pe alb. Surprinzător. Deci eu când am zis că nu scrie KGM, nu scrie KGM, scrie doar Torres, negru pe negru. Și pe negru arată cel mai bine. Chestiile astea, da, Grand Cherokee, astea de aici un pic de Range Rover, dar toate arată bine împreună și da, toată chestia asta foarte complicată aici, farul de ceață. Însă, pretty. Îmi place chestia asta, pare așa fi un buton, deși aici este locul unde îl scoți ca să pui cârligul dacă cumva rămâi în pană. Senzor de parcare în standard și dacă venim pe aici, nu știu care e rostul la chestia asta, nu știu ce ar trebui să prind. Chestiile astea par din plastic, dar oare la nevoie îți pui aici bagaje mai multe și le legi, le ancorezi ca să te duci în safari? Nu știu, să-mi spune cineva la comentarii ce ați face voi, ce ați spune pe botul mașinii. Vă duceți la Dakar, nu? Mașina asta. Un fel de București-Dakar. Așa. Și mai sunt chestiile astea, iarăși pe aici. Astea le vezi tot timpul din mașină. Din interior ai senzația că te-ai dus la raliu. Și se combină și cu prinderile astea, railurile, șinele de sus. E țapănă. Așa. Ai mânere adevărate cu butoane, poți să încui și să descui de pe butonul de pe ușă, nu ca alte branduri care așa. Ai bandourile astea negre, care sunt acolo la sacrificiu și sunt bine alese și pragurile care coboară până aproape jos. Vezi, pragurile, obsesia mea, chedere aici. După spălătorie, interiorul a rămas curat, la fel, după noroaie n-am avut probleme, nimic de reproșat la capitolul ăsta. Geamuri transparente, geamuri fumurii, cu protecție termică pe spate, dar nu avem plafon acolo. Și dacă tot am deschis ușa, iar rămâne așa, să le arătăm spațiul din spate. Oamenii ăștia știu bine clientela. Aici o să stea copiii, VIP-urile din familie și este spațiu berechet. Îmi place textura scaunelor, nu este premium, nu este luxury și da, dacă o să scape sosuri pe aici, o să fie un pic mai greu de scos. Trebuie să știi chestia asta. Asta aici este un plastic care se poate șterge. Asta este un vinilin cu buzunare care și el o să reziste destul de bine, dar aici este o veste bună, 2 USB-C-uri pentru a le alimenta device-urile care o să-i țină cu suzeta digitală bine înfiptă. Dopamină. Așa, 2 guri de ventilație, mânere de care poți te ții, iluminată aici sus, cârlige pentru a-ți prinde tot felul de lucruri și când ai închis ușa, liniște și pace și o ușă din plastic complet. Doar plastic. Să nu-mi scape ceva, chestia asta nu coboară, dar pot să rabatez fracționat pentru mai mult spațiu din portbagaj. Nu te lăsa păcălit. Aici trebuie să fie o roată, oare? Ceva de felul ăsta? Habar nu am. Dar 700 de litri, da, chestia asta este foarte, foarte, foarte ok. Mult spațiu aici, o podea plată și de desubt încă un pic de spațiu de depozitare pentru tot felul de mărunțișuri, pentru că avem hibrid, cam asta este tot spațiul pe care îl avem la dispoziție. Și uite-le aici. Dacă vrei să mai pitești câte ceva. Ce am făcut eu un weekend? Am scos treaba asta de aici, că se poate scoate ușor, am rabatat scaunele și am băgat aici cea mai mare cutie, aia XL-ul ăla de câini, ca să car câinii. Am căput aici fără niciun fel de probleme, chiar mai bine decât în fosta mea Tesla. Deci este mai mult spațiu aici decât ai putea să ai nevoie. Este o mașină practică cu o deschidere generoasă și zona asta de aici este dreaptă pentru acces. Cârlige stânga-dreapta, priză de 12 V și o lumină de bun simț pusă aici. Iar de aici poți doar să deschizi dacă ai rămas înăuntru, nu poți să-și închizi. Ba da, se închide. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și un pic. Not bad. Spatele, se întâmplă multe chestii aici. Torres mare, KGM mic, hibrid, mânerul ăsta aici. Deci eu sunt convins că există piețe în care haionul nu este electric. Dacă am văzut eu bine, doar haionul și cu încă vreo 2 chestii sunt vreo 1600 de euro. Ai putea să scoți mașina și mai ieftin. Dacă vrei să o deschizi la mână, s-ar putea să aibă balamale să se deschidă așa. Cred că de-aia e mânerul ăsta aici, pentru situațiile în care nu-l iei electric. În piața de la noi a ajuns în felul ăsta. Alte lucruri importante nu se întâmplă aici. Chestia asta este fumurie, nu se vede înăuntru și asta este ok pentru privacy. Tot plafonul are niște șine pe deasupra și aceasta are pioară de rechin, dar mai multe lucruri despre design chiar nu prea mai am. Mi-a scăpat ceva?
Nu. Nu are priză de încărcare, nu. Este un hibrid mild. Nu are priză. Mi-aș plăcut să aibă priză. Avem priză aici, sub carportul nostru fotovoltaic, am și băgat curent, dar așa, pe parcursul testului am băgat doar benzină. Am zis că o și criticăm, da? Hai să vă zic o chestie care o să enerveze pe cai de cursă lungă. Rezervorul de 50 de litri. La un consum de 7, nu mai înseamnă 800 de kilometri autonomie. Pe când concurenții, Sportage, Tucson, au vreo 54-60 de litri. Deci, dacă vrei să te duci de aici până la Arad fără oprire, nu asta e mașina. Sau s-ar putea să fie de la limită. Și trebuie să recunoaștem și slăbiciunea brandului. Ăsta este un risc real. Pentru că dacă vrei să vinzi mașina repede, valoarea reziduală e cam necunoscută. KGM-ul ăsta este prea nou pe piață ca să avem date solide și comparativ cu Toyota sau Hyundai, unde valoarea reziduală este deja predictibilă, pentru că vedem pe site-urile de anunțuri, aici vom trăi și vom vedea. Deci, asta este slăbiciunea brandului. Dar dacă vrei un SUV de oraș, plus weekenduri, dacă faci sub 25.000 de kilometri pe an, dacă vrei tehnologie de mare brand, fără preț de mare brand, dacă îți pasă mai mult de garanție decât de istoria mărcii și dacă nu ai nevoie de tracțiune integrală pentru off-road și vrei hibrid neapărat, atunci Taurusul hibrid devine o opțiune interesantă. Numai că, atenție, nu o cumperi pe pasiune, o cumperi pe rațiune. E un pariu calculat, nu este un crush. Și mașinile se cam vând emoțional în România, o știm prea bine. O știu toți vânzătorii. Degeaba încerc să înveți pe români cu fișă, cu total cost of ownership. Am făcut eu clipuri pe aici, pe YouTube. Încerc să învăț oamenii să cumpere cu teșchereaua, cu creierul și cu creionul, cu Excel-ul. Tot pe emoție se vând mașinile. Asta nu înseamnă că să cumperi mașina asta pe rațiune. Dar este un exemplu de cum se face socoteală. Ți-ai pus centura? Păi dacă nu-ți pui bingăne toată ziua. Știu. Mașinile astea bingăne, mamă, și asta bingăne ca toate celelalte, așa că îmi pun și eu centura. Am pornit aerul condiționat, că deja e cald, însă interiorul pare mult mai premium decât te aștepți. Pare, încă o dată, luxury, combinația de culori e foarte bine aleasă, chestia asta de cupru, aparent, e un plastic, dar ai texturi diferite, culori diferite, cusătură la culoare pe piele, vinilin, toată zona asta aici arată bine, după care vii pe zona asta de 2 ecrane și asta de aici e tactil și are aproape tot ce vrei. Sunt două lucruri care mă enervează. Da. Cel puțin două. Trebuie să le spun. Mă enervează chestia asta cu arta TomTom. De fiecare dată când vine mașina pleacă pe radio FM. Băi, deci orice aș face, serios, nu mai vreau să plece pe radio FM, vreau să plece pe ultima sursă, vreau să plece pe Bluetooth sau să plece pe CarPlay. CarPlay este valabil doar prin cablu, pe cablul de aici, pe conectorul USB, dar am două și am și alimentator de 12V. Apropo, avem cabluri bune și încărcător de mașină pe faimosul magazin Gadget Boutique, unde o să ai cele mai bune cabluri și cele mai bune încărcătoare, inclusiv pentru această mașină. Asta e momentul pentru sponsorul nostru. Ce, vrei să-mi arăți cum coboară? Vrei să faci mai frig? Aerul condiționat îl controlezi de aici pentru că nu ai alte butoane sau vii, apeși aici și ai interfața asta și pe nivelul 3 începi să-l auzi. Începi să-l auzi. Și trebuie să ieși din Apple CarPlay sau Android Auto ca să poți să... Exact. Ecranul de aici are tot așa multă informație, dar poți să schimbi între diferitele afișaje, o să se arătă în mers. Îmi place chestia asta cu harta, dar dacă navighezi pe TomTom, apropo, poți să ai 3 hărți în același timp. Poți să ai harta aici și harta și pe telefon. Am încercat chestia asta. Primul lucru înainte să pleci, vii, tragi de ecran, dezactivezi asta și asta, prietenii știu de ce. Nu-i de ajuns? Vrei și mai puține bingăneli? Te duci aici, te duci la setări vehicul, asistență la condus, îți trebuie multă răbdare, setări LDV, sunete de avertizare și le dai oprit. Și acum vei avea o călătorie mult mai plăcută. Surprinzător, sunetul din mașină se aude bine când începi să dai mai tare, pentru că are și un pic de bas destul de prezent, mie mi-a plăcut, dar nu este un sistem de sunet premium. În rest, ambientul de aici este surprinzător de bun. Toată zona asta de aici strigă premium, ai lumini, parasolar, cu lumină deasupra frumos, ai tot ce-ți trebuie. Chiar nu ai ce să-i reproșezi, iar volanul are aproape toate funcțiile de care ai putea să vrei, doar că eu n-am reușit să merg să facă, n-am făcut să meargă cruise control-ul, tu ai reușit? Nu. Limitatorul merge, cruise control-ul nu. Cred că mai e chestie, n-am prins-o eu, dar am toate comenzile și pe volan și am aici niște clapete pentru a controla regenerarea, pentru că nu poți controla cutia, nu poți să treci pe manual, cutia este pe automat și o vei controla de aici. Pe zona asta glossy, unde vezi amprente, deși noi am adus-o de la spălătorie, aici este acest
Așa, deci, asta e cheia. Suntem în P, piciorul pe frână, suntem în D. Așa, acum. Era în accesorii. Trebuie să dai de 2 ori și așa arată camera. Foarte bun. Apropo, îmi place cum se vede, vizibilitate bună către spate, senzori de parcare și tot ce vrei și vedere 360, iarăși, excelent, nimic de reproșat la capitolul ăsta al vizibilității, plus că poți să-ți mai alegi din meniul ăsta cam cum să se vadă. Recunosc aici niște chestii luate, apropo, de la modelele BYD, e un pic de tehnologie, cred, e împrumutat aici. Îmi place că pot să las telefonul aici, l-am încărcat pe wireless, sau pot să-l leg la încărcător. Și aici am și un spațiu de depozitare, apropo, răcit. Mi-am ținut batoanele la rece aici, nu știu cum, dar mi l-a ținut rece. Poți să mai ții telefonul și aici, poți să îți pui chestii și pe aici. Spațiile de depozitare sunt foarte smart și nu își încap chestii. Dar acum hai să ne punem în mișcare și exact cum ziceam, de pe loc plecăm pe full electric, cum ar veni. Trebuie să am grijă să mângâi frâna, frâna mai sensibilă ca pe mașina asta, mai rar, ai observat? Dacă e ușoară. Și asta pentru că avem o mașină ușoară. Asta este avantajul unui astfel de hibrid. De cât asta? 1.7? 1.6, 1.7. Am ajuns să ne placă și să vânăm mașini din ce în ce mai ușoare. Ne plac mașinile sub 1 tonă 800 în ultima perioadă, pentru că sunt mai manevrabile, sunt mai eficiente și sunt mai fun în general. Dezavantajul lor ar trebui să fie teoretic un pic la denivelări și o să vedem asta imediat, pentru că nu au aceeași inerție ca mașinile mai grele. Suspensiile trebuie mai bine setate. Plecând de pe loc, în liniște, se aude doar ventilația din mașină în momentul ăsta, pentru că afară sunt în sfârșit 24-25 de grade și aerul condiționat să mai și muncească. Pe treapta 3 cam așa l-auzi, o să-l dau eu pe 2. Ne-am pus în mișcare și acum trecem peste niște denivelări. Aici se vede încă o dată avantajul unei mașini ușoare și o suspensie setată mai ales pentru oraș, pentru că în cea mai mare parte a timpului aceste SUV-uri sunt mașini de familie, pentru mers la supermarket, la școală, la serviciu, oriunde ai tu treabă și să aibă mult spațiu și să-ți dea această percepție de siguranță, lucru la care mașina se califică. Are toate nivelul de siguranță, are airbag-uri de toate felurile și este o mașină destul de sigură, pregătită pentru piața europeană. Nimic de reproșat la acest capitol. Ce mă interesează pe mine este partea, în primul rând, de confort, de manevrabilitate, dar mai ales de insonorizare în trafic, pentru că noi nu ducem mașinile pe drumul alea frumoase, serpentine, prin păduri. Noi ne ducem aici, cu restul cetățenilor. Uite un Duster cu care ne concurăm. Cred că singura mașină care se bate cu Torresul, la bani, mai e doar Duster-ul și cu Bigster-ul. Cred că mai degrabă Bigster. Doar că nu îi pun așa de mult respect, nu arată ca un BMW. Nu facem fermoarul și noi? Nu facem. Șoferii profesioniști din București încă nu fac. Apropo, voi faceți fermoarul? Tu faci fermoarul? Și ce înseamnă fermoarul, nu? Depinde cât de tare vine să-mi taie calea, știi? Că dacă vii atât de încrezător cu 50 la oră, s-ar putea să... Pentru cei care au mai deschis televizorul ultima vreme și știu, avem regula fermoarului, mulțumim. Uite, avem o fată care ne-a dat voie, mulțumim frumos. De obicei, fetele nu au întotdeauna curaj să o dea prioritate, le e teamă să nu cumva să fie păcălite, dar trebuie să știm că atunci când cineva vine pe un drum secundar, pe un drum principal, unul câte unul intrăm astfel încât să ne mișcăm cu toți. Asta este regula fermoarului, vă încurajez pe toți, dacă puteți, să faceți chestia asta pentru ceilalți, pentru că în cele din urmă o să simțiți și voi beneficiile când o să fiți voi în locul celor de pe fermoar și gata, destulă teorie, hai să ne vedem mai departe de mașină. Pe durata testului, să vorbim un pic de consumuri, ia să vedem, deci, pe durata testului meu, eu am obținut 7,2 litri la 100 de km pe 480 de km. Cu o viteză medie de doar 34 de km pe oră, asta înseamnă că am mers destul de mult în regim de navetă și v-am spus că am făcut și un drum de vreo 360 de km dus întors la Brașov. 7,2 litri nu este rău pentru o mașină înaltă și spațioasă ca asta, pentru că, auzi motorul? Da, se aude. Abia acum a pornit motorul termic, acel 1.5 turbo, în ciclu Miller. Aici, în stânga jos, am un indicator de baterie. Bateria se reîncarcă la decelerare și pot să controlez de aici cât de mult se regenereze și face un fel de single pedal, un fel de e-pedal. Acum, prin încetinire, recuperăm energie, dar avem aici și un indicator pentru charge. Deci aici e cât de tare să facă regenerare, aici dacă se încarcă bateria și aici este stadiul bateriei. Nu o să știi niciodată ce înseamnă astea trei în același timp. Mie mi-a luat un pic să încep să înțeleg. Sunt 3 chestii pe care trebuie să le înveți.
iar în dreapta ai nivelul de carburant, de combustibil și noi suntem pe roșu, am reușit să golim mașina pe durata testului nostru, așadar un plin ne-a ajuns vreo 500 de kilometri reali, 500 și ceva, de fapt, pentru că la un consum de 7 dintr-un rezervor de 50 înseamnă undeva, ar trebui să avem teoretic 650 de kilometri. Deci dacă am duce mașina pe roșu până aproape pe gol și am considerat că n-am luat-o chiar full, cam asta este autonomia în momentul ăsta unei mașini hibrid. Știi ce mașină mai are consum de autonomie de genul ăsta? De 650? Am testat noi recent. Nu e publicat încă. Poate că până publicăm Torresul, apucăm să și publicăm să iasă din montaj, Tesla Model 3 Long Range Single Motor. Nu? Ți-o aminte? Da. Aia face 600. Deci suntem în punctul în care dacă peste mașina asta mai pui 7000, îți iei un sedan electric cu aceeași autonomie. Și iarăși, mi se pare că bătălia în zona asta de 30.000, 27, 28.000 plus TVA devine foarte interesantă. Și mașina asta este un competitor important. Dar despre competitorii ei din același segment, hai să vorbim afară. Argumentele așadar pro e prețul, spațiu, echiparea, garanția, sistemul hibrid și tehnologia aia de la BYD de care v-am zis. Contra, tracțiune doar față pe hibrid, suspensia un pic cam sportivă pe drumuri proaste și un brand fără istorie, nu știm valoare de revânzare, designul un pic ciudat și rezervorul cam mic. Dar cu cine concurează? Păi avem așa, Tucsonul hibrid, Sportage hibrid, RAV4 hibrid. Toate alea încep, vă spuneam, de la 40.000, plus jucătorii noi gen BYD Seal, care se apropie la preț, la fel Chery Tiggo 7. În peisajul ăsta, Torresul se așează exact la mijloc. Nu mai chinezesc decât chinezul, mai corean așa. Dar nu e nici premium ca japonezul. E un corean cu inimă chinezească cu garanție de 8 ani. Acum, fiecare decide pe banii lui, dar eu cred că ar trebui să mergeți să-l vedeți la dealer și să faceți test drive și să vă convingeți voi. Și întrebați de service, întrebați totuși, ok, garanție, dar ce se mai strică? Însă întrebarea acum pentru voi la final. Ați luat în calcul un KGM? Sunteți pregătiți să luați o marcă exotică în dauna promisiunii moștenirii unei mărci? Sunt tare curios. Aveți vreun prieten care și-a luat deja? Pentru că dacă s-au vândut deja peste 3079 anul trecut, cineva dintre voi sigur are. Și dacă vă plac testele noastre cinstite, fără fișă, fără script, dați subscribe. Vă promit că nu o să vă lingușez niciodată cu un brand doar pentru că plătește, deși ne-am bucurat să avem colaborări cu ele, dar o să vă spunem transparent. Însă până data viitoare, să vă fie numai bine!